Salut tuturor, eu sunt Alex și bine v-am regăsit cu o nouă serie pe acest canal. De data aceasta jucăm Stormbound. Este un joc cu cavaleri sau... Cavaleri, da? Și hai să vedem ce reușim să facem în acest episod. Și nu uitați, dacă mai vreți episoade din această serie, să apăsați și voi pe butonul de like, pentru că asta mă încurajează să continui. Și da, vă veți da seama de, despre ce avem... Ce avem noi de făcut în acest joc, imediat. Deci trebuie să luăm mai multe camere până dăm de diferiți dinamici cu care trebuie să ne luptăm. Acum trebuie să apăsăm acolo ca să-i blocăm lui arma. Așa. E cam greu, adică durează mult să lupt cu cineva. Așa. Așa. Nice. Acum avem altă mișcare. Pac. No, trebuie să avem grijă. Vreau să vă mulțumesc în acest episod pentru suma de 250 de abonați. Este un sfert dintr-o mie. Adică un pic și facem 1000 și noi. Adică un pic mai mult, dar anyway, nu contează. Vezi că te sună măta. Jocul e multiplayer, mi se pare că. Nice, ne-am regenerat. Noi avem 1000, el are 2000. Am eu! Sabia asta e a mea. Deci mieciul ăsta e a meu. A meu. Ale mele, ale mele, ale mele. Încă una, da. Rect. Frumos, confirm, hai să mai jucăm un nu match. Nu este first person, dar nu cred că este o problemă. Tot mergem mai în față. Deblocăm foarte, foarte multe chestii. Între timp. Acum trebuie să alegem sau ce să facem? Tutorial. Ok. Deci v-am spus, dacă vă place jocul, voi face și un live cu el. Că da, îmi place să fac live-uri. Da. Normal, nu vreau hard. Dacă strângem multe like-uri la acest video, voi face facecam. Adică, știți cum e cu facecam-ul, adică să mi se vadă fața în timp ce mă joc. Plus gameplay-ul, adică facecam-ul aici mic, într-un colț. Cred că arată destul de ok. Numai dacă strângem peste 15 like-uri, voi face facecam. Mamă, cât are ăsta, de 1000, are 13.000 sau 1500, nu. 1300 și eu am de pe 1000. În această seară voi face un live ca să fac 260 de abonați. Ok. Oh my god, l-am bătut. Și l-am bătut repede, frate. Bine, cred că ne lungim prea mult. Cam atât cu acest episod, oameni buni. Eu am fost Alex. Nu uitați să apăsați pe butonul de like dacă mai vreți episoade din această serie. Să dați un share pe Facebook și să nu uitați că dacă strângem peste 15 like-uri, voi face facecam cu această serie. Bun, deci până data viitoare, numai bine. Pa, pa!